cifra ta secretă care atrage norocul? Știai că ultima cifră din data ta de naștere poate atrage norocul în viața ta? Și numerologia nu minte. Deci, să vorbim despre cifra 1. Dacă ultima cifră din data de naștere este 1, atunci să știi că norocul tău este atunci când îți știi valoarea. Și aici e foarte important să ai echilibru între neîncrederea în sine și supraîncrederea în sine. Dacă cifra ta este 2, atunci să știi că norocul tău este în relații, în familie. Neapărat trebuie să creezi familie și apoi deja să te focusezi pe partea de carieră. Dar dacă cifra ta este 3, atunci creativitatea, proiecte diverse și, desigur, vorbitul, discuțiile în public sunt pentru tine. Aici și vine norocul tău. Fii gata să înveți mereu ceva nou. Scrie în comentarii ultima cifră din data ta de naștere și eu neapărat vin cu un răspuns unde totuși este norocul tău.